Ai muzic, dă volumul la maxim, că intră sistemul. Am boxele pe masă, sistemul-i pregătit. Dudu e tot cartierul, totul-i stabilit. Miria din aluminiu blindată pe teren, scoate basul ăla greu, un real fenomen. 20 de watts reali, forța adevărată. Muzica se aude în drum, de clasa la lumea toată. Basul de teroare, forța e în mine. Sistemul bubuie, se știe cine vine. Nu stau la discuții, sunt numărul 1. Pe Miria și Acai, eu am pus stăpânul. Am Nokia în mână, banană de valoare. Conectez Bluetooth-ul, dă-i pe boxă tare. Acaiul lângă ea face echipa mare. Când le trâng la amândouă, e cu tremur sub picioare. Nu ne jucăm aici, noi facem show greu. Punem T1 bas să știe cine-i zero. Basul de teroare, forța e în mine. Sistemul bubuie, se știe cine vine. Nu stau la discuții, sunt numărul 1. Pe Miria și Acai, eu am pus stăpânul. Sunetul e forță, nu-i nimic obscur. Le pun la încărcat, le fac plinul diseară. Mâine dăm teroare, să se audă în țară. Dacă una pică, am rezervă în spate. Regele e aici, face legea în toate. Basul de teroare, forța e în mine. Sistemul bubuie, se știe cine vine. Nu stau la discuții, sunt numărul 1. Pe Miria și Acai, eu am pus stăpânul. Se știe, bas greu până la final.